Cum la soare? Bolerul și era la cămeșă. Dar și te n-am spus soare, nu Cum e afară? Dedu? Cum e afară? Cum este? E gine, așa? Acum chiar nu vreau cum să scoate că Quem me deu o jogo, Marcelo? Chorou, não sei se é dentro. Ah, surda. Deloc, Ghela. Deloc. Cum faci tu? Atenție, Saga. Mas! Haide, fuga. Sufletul Sedi fericit. S-a dus la câine, cât e de fericit. Nicolo dă moșa la câine, dar apoi iau și fericire mai. Câinele se ridică în două labe la dânsul. Găgăță. Gine la bunica. Nu uita din guriță. Ei, te rupt coada și e și i-a aruncat-o și se mire. Drăguț la soare. Ploaie? Și azi nu Ia ca și măica întinde. Și întinde măica acolo. Mătale, știi că eu tot fac trimăt șlugalea și lui Serioja. Da, pe baitul Vasile ne-a văzut în casă când l-a fotografiat după. Dar pe așa trebuie și ies departe, trebuie să vă vadă.